Bună tuturor! Numele meu este Alin Iosif. Sunt student în anul 5 la Facultatea de Medicină din Iași și locuiesc în comunitatea fraților augustinieni la Mănăstirea Sfântul Augustin, tot din Iași. Aș vrea să împărtășesc ce înseamnă pentru mine postul mare și cum îl trăiesc în această perioadă a vieții mele. În fiecare an când începe postul mare, simt că este o invitație să mă opresc puțin din ritmul agitat în care trăiesc. Viața de student la medicină este intensă, plină de responsabilități, examene, sesiuni și multe momente de oboseală și presiune. De multe ori simt că sunt mereu pe fugă, că nu mi ofer timp să reflectez la ceea ce simt cu adevărat. Postul mare devine pentru mine un moment de liniște, un timp în care încerc să mă reconectez cu mine însumi și cu credința mea. Când eram mai mic, vedeam postul mai ales ca pe obligație sau ca pe o simplă renunțare la anumite alimente. Astăzi îl înțeleg diferit. Pentru mine, postul nu înseamnă doar abținere, ci și conștientizare. Este o perioadă în care încerc să fiu mai atent la gândurile mele, la reacțiile mele și la modul în care mă raportez cu oamenii din jur, inclusiv cu prietenii mei. Încerc să las deoparte lucrurile care mă distrag și să fac loc liniștii, reflexiei și participării la Calea Sfintei Cruci. Experiența din spitale m-a marcat profund. Am văzut suferință, am văzut teamă, dar și multă speranță. Am văzut cât de fragilă este viața și cât de mult poate însemna pentru un om o simplă prezență sau o vorbă bună. Aceste momente m-au făcut să înțeleg că a fi medic nu înseamnă doar cunoștințe, ci și empatie, răbdare și umanitate. De aceea postul mare mă ajută să-mi amintesc de ce am ales acest drum, ce fel de om și ce fel de medic vreau să devin. Postul este și un exercițiu de disciplină. Nu este întotdeauna ușor să renunți la anumite lucruri sau să-ți schimbi obiceiurile, mai ales într-o perioadă foarte solicitantă. Dar tocmai acest efort mă ajută să cresc, să-mi întăresc voința și să învăț să am mai mult control asupra mea. Simt că această disciplină mă formează nu doar spiritual, ci și profesional. Pentru mine postul mare este și un timp al recunoștinței. Îmi amintește să fiu recunoscător pentru sănătate, pentru familie, pentru șansa de a urma această profesie, pentru comunitatea în care mă aflu. Este un timp în care încerc să fiu mai atent la oameni, mai răbdător și mai prezent. Postul mare nu este despre perfecțiune, ci despre dorința sinceră de a deveni mai bun. Este un drum interior în care mă ajută să cresc și să mă apropii mai mult de credință, de oameni și de mine însumi. Simt că această perioadă mă formează nu doar ca viitor medic, ci mai ales ca om. Vă doresc un post binecuvântat tuturor!